Dragi prieteni, înainte să încep acest videoclip, o să vă rog din nou pe fiecare în parte să apăsați butonul de like, deoarece știți foarte bine cum mă motivează foarte mult. Și să încercăm să păstrăm o activitate cât de cât bună pe canal, pentru că am nevoie de vizualizări pentru a intra în titanii. Deci ok, hai că nu mai lungim mult, să dăm drumul la videoclip, fraților, enjoy. Ne aflăm pe Național Arena, unde are loc un viol. După cum puteți vedea, victima este încercuită. Mai înainte erau vreo 20. Revenim cu informații suplimentare imediat. Salutare tuturor, eu sunt Alex și bine v-am găsit la un alt minigame. Astăzi jucăm minigame-ul Block Party? Da. Împreună astăzi cu domnul Alex și Xero Ro. Frumosul. Deja doi ăștia acasă. Ce trebuie să facem aici? Să trecem pe un bloc. Și super repede. Și sper că ăsta e. Care? Ok, bun. Yes. Ei. Bă, dar mai confund culorile, frate. Și avem și un sunețel super șmecher. Light blue, ăsta e? Nu știu ce. Dă, dar mi să fie asta. Nu! Tu, parcă nu poate. DJ, hai cum ta? Eu mă uit la voi cu zoom-ul. Oh. Fine. Ăsta era. Nimeni. Trebuie să fugim cât mai repede. Cien. Care e Cien ăsta? Nu prea pot să-mi dau seama de majoritatea culorilor, nu reușesc să le disting. Avem și muzicuță aici. Cât bulan. Ok. Light blue, care e ăsta? Ăsta e? Da. Da, bun. Stai, ai mână pe tine? Cum te cheamă? Este o bunăciune numită, nu știu, am uitat cum o cheamă. Cam o vafă. Nu știu, fată blondă. Ăla-i. Unde n-ai mai ăștia? Ah, Moris mă dreaptă, da. Lady Chaos. Bine, s-ar putea să fie mai multe runde, deoarece minigame-ul s-ar putea să fie mai scurt. Deoarece s-ar putea să mor de 500 de ori. Black. Ăsta e Black, nu? Acilia. Da. Numai Black nu e ăsta, omule. Maron e foarte ciudate. Știu. Pink. Ăsta e. Red. Nu. Aici ce s-a întâmplat, frate? A căzut. Nu mai am căzut. Nu a mai căzut cineva. Eu n-am căzut, stai. Hai să vedem cine câștigă runda asta. Oare câștigă domnul Alex? Eu că da. Uite, stăm lângă domnul Xerox. Opa. Rămas eu. Deci domnul Alex este fata cu foc. Un păr. Nu? Și o glumă de față. Uite, artificii, e. Ok, dragilor, aceasta a fost prima rundă, revenim cu la voi imediat. Locul 2 nu-i rău. Și plecăm venit cu runda a doua, unde practic... Bă, ce culoare purtătorul? Apercă. Fine. Toată șatra, frate. A murit cineva, a doi. Aia mă de timp, frate. Aici e mai greu. Purple. Ăsta e purple. Doamne să fie ăsta. Da. Bine, boss. Vreau ca idiot dacă era așa. Blue. Blue? Ăsta e? Da. Da. Mamă, ăsta zici că e mov, mă. Schizofrenie. Mai găsau cu schilei ca să mai și... Orange. Ăsta e. Da. Zici că e plămân. Eu cred că ți-ai merg de joc în game ăsta. In the middle of... Ia uite, mamă, nu mai văd nimic de ei. Fraților, help! Release me! Grey! Ăsta e, nu? Sper să fie ăsta. De ce m-am mișcat ca prost? Ai murit tu? Da. Ai murit? Da. Xero, ai mai rămas? Tu? Nu, eu am murit. Atunci o să revenim în curând cu următoarea rundă. Și am revenit timp de ce doamnă și domnilor. La câta rundă? Oh my god! Care-i culoare? Hai, frate, că e pe tot ăsta.
Aoleu, aoleu. E bun că refresh. Hop, hop. Yes. E mișto, Mai blue, care e mai? Hai, asta e. Da, gata, am găsit. E la să mor. Mă simt că la scoală. Da. Cam așa e serverul. Purple. Are purple. Are purple, omule. Am găsit, aoleu, nu văd nimic. Oh, la timp. Prieten pe care și moduri. Like day. Nu mă like day. Hai mamă, monster. God damn. Am pierdut tot, nu? Da. Și dragilor, cam acesta a fost și cu acest episod de minigame. Eu sper că v-a plăcut totuși minigame-ul. Dacă v-a plăcut, am să vă las un IP-ul acestui server în descriere. Puteți să încercați și voi acest minigame, este destul de tare, mai ales muzica. Și da, nu uitați de like, pentru că mă motivează pe mine foarte, foarte, foarte mult să mai fac episoade din această serie super șmecheră de minigame-uri. Și bă, și la ăștia, dacă vreți, am să vă las canalele lor în descriere, canalele participanților, nu, da, bineînțeles, dar și voi să vă lăsați canalele, că altfel vă bat, vă omor. Și subscribe pentru a intra în armata royală, petarde, Eu am fost aici Uncio, iar ei au fost Zero și iWinner. Și pe data viitoare, bye bye!